Sofia. Dar asta nu știu. Ce în cazul Viguța mea? Să mai instalați Minecraft fără bani. Bun, hai să începem. Am tot intrat pe magazin Play. Vedeți, așa. Un pic craft, bun. Să-l caută bine la tiro. Punița aia, da? Acum are și unde e. Da, revin imediat, numai să intru. Bun, trebuie să găsiți pe acesta. Eu să-i dau nota 10, fiindcă, da, e foarte bun și, da. O să apăsați instalați și intrați pe el. Cam așa. Fără da, apoi apăsați aici X și dați continue. Puteți să vă faceți o lume și, da, eu să pun pe peaceful și, da, bun, o să intrăm acum. Câteodată nu mai am internet și eu și se cam face și bună să arăt. Da, ok, bye bye. Dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like și să vă abonați. Pa, pa!